China, cacofonie intenționată, este un pericol la adresa lumii libere, la adresa Europei. Și toate aceste ecouri, de-a lungul timpului, au rămas fără nicio măsură, fără niciun răspuns din partea Uniunii Europene. Am văzut că Statele Unite au încercat să ia niște măsuri, dar dependența atât a Statelor Unite ale Americii cât și a Uniunii Europene față de importurile din China este una de speriat, una de groază, una foarte nocivă pentru lumea noastră liberă. Așa ne place să ne numim lumea liberă, pentru că China este, așa cum știm din păcate, o dictatură sângeroasă, o țară care trăiește ancorată într-un comunism din ăla sălbatic, în care o mână de oameni fac și desfac lucrurile în China. Iar ceilalți sunt niște sclavi sau sclaveți, cum le place multor oameni, multor idioți utili ai Kremlinului și ai Chinei, să ne numească de fapt pe noi, pe cei care vorbim liber și spunem lucruri de bun simț și reale, adevărate, palpabile despre aceste țări care formează un adevărat imperiu al răului. Atât Rusia cât și China sunt două țări, Iranul, sunt Coreea de Nord. Iată 4 țări, am dat doar 4 exemple mari și late de țări care formează o adevărată axă a răului, un imperiu al răului. China, care ar fi trebuit penalizată de mult, dar pentru că Europa și Statele Unite ale Americii nu sunt pregătiți să o facă, și lucrurile astea nu se pot întâmpla peste noapte, că nu poți renunța la importurile din China peste noapte, dar trebuiau pregătite într-un anumit fel, într-o anumită manieră. Pentru că veți vedea astăzi, în materialul de astăzi discutăm, unul dintre subiecte este mesajul pe care China îl transmite Uniunii Europene, că China, din nou cacofonie intenționată, nu își poate permite ca Rusia să piardă războiul cu Ucraina. Adică Rusia, statul agresor, este sprijinită pe față de către China. Nu este niciun dubiu că fără sprijinul chinez, Rusia n-ar fi reușit să reziste atâta timp și să performeze economic. Iar noi, proștii din Uniunea Europeană, cumpărăm produse din China, care se produc cu ajutorul petrolului rusesc ieftin, importat de către chinezi, iar Rusia, la un moment dat, ne va da și nouă în cap. Pentru că dacă Ucraina nu va fi susținută suficient de către lumea liberă, și vedem că deja America începe să o facă, adică să nu mai facă, de fapt, să nu mai sprijine așa cum ar trebui Ucraina, atunci Ucraina va cădea, iar cei care urmează suntem noi, cei din estul Europei. Fie că ne place sau nu ne place acest lucru, totuși mă întreb de ce noi, din Europa, mai avem această politică comercială deschisă cu China. Am spus-o, nu se poate dintr-o dată să renunțăm la China, dar măcar niște pași. Statele Unite ale Americii au încercat ceva, până la urmă au penalizat China, dar destul de puțin. Dar noi, Uniunea Europeană, tot timpul cu porțile și cu ușile deschise comerțului cu China. Suntem chiar atât de proști pentru că ne facem rău cu mâna noastră. N-am învățat nimic din istoria Nord Stream 1, Nord Stream 2, din istoria relațiilor germano-ruse sau ruso-germane, relațiilor economice. Pentru că bună parte din exporturile rusești de energie, de gaze, mergeau din Rusia către Germania. Iar Germania producea și era competitivă ca preț, datorită, sau mai bine zis din cauza, acestui gaz rusesc la prețuri preferențiale. Și, bineînțeles, s-au băgat o grămadă de bani și în buzunarele rușilor, pentru că rușii nu făceau treaba asta pe gratis. A fost un win-win situation până la momentul în care, de fapt, Rusia a demonstrat, de fapt, ce vrea să facă cu acești bani care îi câștiga din petrol și din gaze. Rusia voia să pună lăbuța pe Europa de Est, nu doar pe Ucraina, și propagandiștii Kremlinului chiar anunțau că Rusia ar putea ajunge până la Lisabona, că numai așa s-ar potoli să ocupe tot continentul european.